suculețe și venaga alte mine să poftiți la vitamine. Se reduce a crui, parcunează în crui. Se repede răcată, cere face botă. Alina? Vadă și doamna ce m-a bucat, nu știu dacă am pe dâmbă, rubrica Băceșor. Amuci? Da. Maxim? Dacă inima gândă nu vrea copilul tale, descoșul și pe mine, la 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 la. Toamna mândră cu alai, la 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 la. A sosit pe-al nostru plai, la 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 la. Toamna mândră cu alai, la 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 la. Hai la coră, să-mi toamna mândră, a sosit la noi. Hai la coră, să-mi toamna mândră, a sosit la noi. Copii, dar unde-ați fost voi? Unde-ați fost voi? Și că unde? Și livadă. Și ce ați cules voi în căldărușă la livadă? Miere. Dar cine ne-a adus nouă miere de copii? Toamna. Dar cum e toamna? Și încă cum? Și încă cum? Și bogată. Uite, dragă toamnă, și veselă. Uite, copiii din grupa mijlocie au venit. Se bucură și ei de tine, că ne-ai venit cu multe daruri, cu multe bogății. Și o să-ți spună niște poezioare mici, mici. Sina. Doamne, tare. Tare, Paula, tare că n-auzim. N-aude toamna. Ia, hai. Ce-a rămas acolo? Asta brumărie a sosit struguri în vie. Copiii s-au bucurat când de nuci i-au gustat. Fide dacă fide, nu te putea să găsești roșii galbene, aurii, nu dorite de copii. Și ce-i scriu copiii toamnei? Toamnă, bine toți. Și toamnă, bine ai venit. Lăsăm mierile aici, punem, am adus darurile așa la copii, da? Lăsăm călărușile cu miere aici. Da? Și privim mai departe. Da. Mulțumim, mulțumim, după Marie, Isabela, așa. 2, 5.